Bună ziua tuturor! Cei care iubesc să mănânce sănătos și gustos. Gătim împreună cu savoare la Maxim. Gătim ciorba moldovenească. Le vă propunem să vă prezentăm un colaj de filmări dedicate rețetelor de ciorbă. Ciorba de burtă, ciorba de vacă, ciorba ardelenească sunt cele din puținele ciorbe care vor fi pregătite și arătate tuturor. Ciorba are o origine, cuvântul ciorba, mai bine spus, are o origine turcă. Ciorba, din arabă șorba. Aceasta este mâncarea lichidă care este alcătuită dintr-un amestec de legume, carne, verdețuri, dreasă cu ou și smântână și înăcrită cu un borș acru, cu o sare de lămâie sau un suc de lămâie. Astăzi pregătim ciorba de porc. Uitați-vă ce timp este afară. E frig, plouă. Ce poate fi mai gustos decât o ciorbă pregătită la ceaun? Ciorba din purcel. Pentru a pregăti o ciorbă avem nevoie în primul rând de un bulion. Pentru a prepara bulionul avem nevoie de carne. Pregătim bulionul dintr-un picioruș de porc care se pune la fiert în ceaun. De regulă, bulioanele se prepară din fiertură de carne și oase. Oasele dau un gust deosebit bulionului. De aceea punem la fiert pe lângă carne și oase. În apa deja copătindă punem piciorușul. În această apă, de asemenea, după ce strângem spuma, o să adăugăm ceapă, morcov și rădăcină de țelină, ca bulionul să fie dens, să aibă un gust deosebit. Un secret pentru a obține o ciorbă mai delicioasă constă în următoarele acțiuni. Carnea nu punem deodată la fiert, însă o tăiem în rânțel și o prăjim la ceaun. Ulterior, când bulionul va fi gata, adăugăm în acel bulion prăjitura de carne, ceapă, tomate și ardei. Mărânțim carnea pentru a avea în fiecare farfurie câte o bucățică de carne delicioasă. După ce le-am tăiat și le-am mărânțit, le punem la prăjit. În ceaun adăugăm ulei, ulei de foaia soarelui, și așteptăm să se încălzească uleiul pentru a adăuga carne. Punem o bucată și îl deja uleiul este încins, putem să adăugăm toată carnea. Acum strângem spuma.
câte bordei, atâtea obicei. În unele regiuni prima apă a bulionului se aruncă, în altele nu. Eu sunt de părerea că acest bulion este mai dens când gătim în apa care este. Ne stăruim să strângem spuma, ca el să fie mai curat. După ce am scos spuma, adăugăm în bulion o ceapă necurățită, fiindcă coaja de ceapă va da o culoare deosebită bulionului. De asemenea, adăugăm 3 frunze de dafin, un usturoi și piper negru. Fim foarte atenți, nu uităm să amestecăm carnea, ea nu trebuie să se ardă, ea trebuie să se slujească uniform. Adăugăm aici ceapa, care se taie mărunțel. Ceapă tăiată o adăugăm în carne. Și o prăjim la foc mediu. În timp ce fierbe bulionul, pregătim ardei pentru prăjitură. Ardeiul tăiem filioare și ulterior cubuleți. Nu vă stăruiți să fie numai decât mărunțel. Această legumă, cu cât este tăiată mai mare, eliberează cu atât mai mult gust. După ce am tăiat ardeiul, adăugăm în prăjitură. Aici am uitat încet. Uitați-vă ce colorit frumos avem în cealaltă. Adăugăm în bulion și rădăcinoasele. Tăiem cu bușoare rădăcină de țărână și ulterior morcove. De asemenea și morcovul tăiem cu bulețe. Vă recomand să tăieți morcovul cu
cuțitașul, să nu-l dați la răzătoare, fiindcă așa captați un gust mai deosebit. După ce am tăiat morcovul, acesta se adaugă în bulion. Între timp nu uitați să adăugați la prăjitură și tomate. Noi ne propunem tomate de casă, pregătite, delicioase. Amestecați și lăsați. Adăugăm rădăcina de țelină și morcovul. De asemenea, aici se mai adaugă morcov, care o tăiați în jumate și o despicați. Iacă așa. Pe lângă ceapă care am adăugat-o în prăjitură, pentru a primi un bulion mai dulce, tăiem praj și o ceapă și o adăugăm la fiert. De asemenea, la această etapă adăugăm și sarea. Punem o lingură de sare. Ulterior o să gustăm și o să mai vedem. Ia uitați-vă cum aburește. Asta este plăcerea pregătitul la ceaun. Mai ales când avem o zi răcuroasă, ploioasă. Pe lângă când ne gătim și ne mai încălzim în jurul ceaunului. În bulionul care fierbe mai adăugăm ardei pentru aromatizarea și darea unui gust specific. Bucunește cuțitul odată cu picăturile de foaie. Adăugăm ardeiul în bulion. La această etapă deja facem focul mai tare, punem capacul și fierbem bulionul. Deja prăjitura noastră este gata. Luăm prăjitura și de asemenea o adăugăm în bulion. Tomatele prăjite vor da un gust acrișor, o culoare roșietică, ciorb. Cărnița
carnița prăjită. De asemenea va contribui și ea la gust. Strângem tot așa. Amestecăm. Asta e bogăția noastră. Tradiția și obiceiul care se păstrează și se transmite din generație în generație prin culinărie. Ia uitați-vă ce gustoșenie. Carnea practic este gata. Din cauza aburilor nici nu se vede, da? Acum adăugăm cartofi și în 15-20 minute o dregem cu smântână și ou, adăugăm verdeața și borșul acru și ciorba noastră va fi gata. Foarte bine se împacă bulionul din carne de porc cu usturoiul. Pentru a-i drege gustul, mărânțăm câțiva căței de usturoi și adăugăm un bulion la finele pregătirea cistului. Până se fierb cartofii, pregătim smântâna și ouăle pentru a drege ciorba. La 10 litri de ciorbă adăugăm de la 150 grame de smântână și 2 gălbenuși de ouă. Îi amestecăm și după ce scoatem ciorba de pe foc, peste vreo 15 minute, se adaugă smântâna bătută în ciorbă cu scopul evitării brânzării acesteia. Așa se primește o masă gălbioară care își face efectul în ciorbă și anume de gust. În final pregătim și verdeața. O tăiem în rânțel. Ce miros! Deja am ajuns la stadia finală. Ia uitați-vă ce avem aici. Ciolanul de porc deja e dezgălit. Adăugăm
pentru miros și gust usturoi. Adăugăm și borș acru, undeva 200-300 de mililitri. Borșul acru este caracteristic pentru regiunea Moldovei și se obține ca rezultat a înăcririi tărâței. Este un produs natural, benefic pentru sănătate și folosit în ciorbele tradiționale. Iată și ciorbița noastră. Este gata, o scoatem de pe foc. Adăugăm verdeața. Și piper negru. În 4-5 minute, după ce îi dăm puțin să răcească, adăugăm smântâna cu ou. Ciorbița este gata să fie dreasă cu smântână cu ou. Smântâna care am preparată cu lădinuș de ou este adăugată și amestecată mulțos cu linguriță. Asta e. Și cale vreau leacă de ciorbă, da? Începem servirea ciorbei. Inițial scoatem ciorușul de porc. Ciobanaș. Cărnița care a fost prăjită inițial. Legumele. Aceste zile răcoroase de toamnă parcă te îndeamnă să gătești ceva cald, ceva gustos. Anume, ciorba este acea mâncare care se potrivește anotimpul ideal. Ciorba servită cu un pahar de vin roșu aduce bucurie, aduce căldură și aduce plăcere sufletului românesc. La mulți ani, mâncați cu plăcere, mâncați mâncare sănătoasă, mâncați mâncare făcută la cea bună. Ne revedem!